Salutare, prieteni, eu sunt Jimmy, acesta este al 4-lea episod, cred, în seara noastră de Minecraft Ordinagia. Deci, să-i dăm drumul. Băi, fraților, din câte știu eu, fac... Băi, am o porcărie de acolo. Da, iar am avut aici problemă. Da. Băi, deci din câte știu eu... O să se aude la nostru cântare, cred. Băi, fraților, din câte știu eu, aici cam am terminat ce aveam de făcut, nu? Mai acolo avem geamul spart. Băi, nu prea mai am de spart și ultimul rând. Ia, hai să noi să începem să facem frumos. Cărări deja spre altă de asta. Poate mă pleznește vreunul. Ce tot se aude, mă. Și aici facem noi pac, așa. Pirea n-ai bender. Pac, pac. Ce acolo. Iar am la fai. Ploaia asta nesuferită. Da, spargem pe aia și venim pe partea asta. Pac, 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 frumos, frumos. Să că am discutat economia mea de piatră. Băi, fraților, am auzit ceva. Bă, și-am zis eu că am auzit ceva, mă, mâncaia stilul lui. La care m-am mâncat, am pierdut deja 200 ecru. Super! Excepțional. Gamia și piciorul și am zis că am auzit ceva. De ce nu m-am oprit? Mor că mă văd așa calic. Nu mai un pic de diamond, că nu vreau să-l stric. După aia să stau să-l caut pe jos, chiar dacă n-am cum, dar vorba vine, știți. Bă, bulanjiule, crezi că nu te văd? Stai așa că vii tu aici, să vezi ce sparg eu, nu fa. Și de-aia n-ai. Ia mă că le iau așa, că și așa se expirați și vai mă lor. Băi, bulanjiule. Deci doi bulangii. Dacă bubui te mănânc. Ne. A picat bulangiul ăla. Arcaș. Ce-i mă mauzi?
mea și palme cu picior. Așa. N-am auzit ceva. N-am fraierilor. Bă, sincer, mie îmi place. Te-am văzut mânca mei. Păi te-am prins și te-am flancat. Nu. Jesus Christ. Partea aia. Ai de capul meu. Făcut și eu asta. Acum trebuie să iau pe aici. Am văzut ce filețe inedit. Stai așa. Mie te-ai merge pe aia, să vezi ce vă sparg eu capetele. Se mai generează niciun. Cât nu știi cum e la mine. Și dacă pierd sau nu pierd, o sumă. Cât un turnocop de piatră, da. Acum filmez. Ora este ora 2:37. Am uitat la meci. Finala Germania, Argentina. Da. Am văzut tot meciul. Frumos. La o terasă. Așa, frumos meci, n-am ce să zic. Și am uitat ca să-mi zic că dacă tot nu pot dormi, să intru și un pic la căcutor să filmez un episod. Ca să îl am filmat. Decât să stau degeaba să mă uit pe pereți. Și îmi place să fac căcuțele. Nu am fost de lume, super. Nu o să mor de 3. Oh, n-am pierdut piatra. Băi, nesimțitule. No, că ne supărăm, frate. El chiar sunt că și-o fie aici. Eu când bag piciorul și vine. Bă, și nu cred că fac eu de desen. Da, nu mă deranjează cu nimica. S-a făcut și sper să ia de pe fraier. Am cai. Nu știu, mult timp că am uit un căluț. Băi, pleacă-mă de aici. Stați așa un moment, pac, am avut un țânțar pe ecran. Puc. Hai că e frumos el tunel, n-am ce să zic. Trebuie... Pac.
Bă, n-arată rău, sincer, treaba asta. Chiar sunt mândru de cum arată. Pac. Așa arată bine. Pac. Cum vine pac. Nu pot sta pe asta. Venim în baie, mă, ăsta, sau cum se numește, borcanul ăsta. Ce avem noi acolo sus? Nimic excepțional. Ce greu. Știi capul meu cât are de făcut. Trebuie să ne gândim când să pe piatră. Nici măcar una nu vreau să pierd. Opa, asta că am greșit. Ori facem treaba ca lumea, să fie totul frumos, să nu fie frică să mă duc să-mi verific animăluțele, ori bași piciorul și nu mai facem nimic, nu? Așa zic și eu. Facem totul frumos ca lumea, ori ne băgăm picioarele și nu mai facem nimic. Da, mâna ta, iar m-a scos. Da, crește. Băi, fraților, n-am ce să, nu știu ce să zic. Dacă vezi, mi-a dat și un pic de backup. Fraților, eu am fost Ciumix, acesta a fost un episod frumos, zic eu, în care cred că am reușit să realizăm ceva. Eu, unul așa cred acum, nu știu, dacă voi aveți altă părere, v-aș juca frumos să-mi ziceți. Și ce pot să vă zic? Baftă până data viitoare. Baftă până data viitoare.